Ai văzut care este puterea clipurilor video și a platformelor care favorizează conținutul video? Poți câștiga chiar și alegerile electorale. Așa că, de ce să nu câștigi și tu mai mulți clienți prin această strategie? Dacă ai un produs sau serviciu util oamenilor, una dintre cele mai eficiente tipuri de video sunt animațiile 2D sau videourile explicative. 73% spun că preferă să se informeze din videouri explicative. 84% dintre urmăritori de clipuri decid să cumpere un produs față de cei care citesc un text de reclamă de la același brand. Dă putere textelor de reclamă prin animațiile 2D. Așa, textele tale de reclamă vor fi folosite mai inteligent și mai eficient decât într-o simplă postare. Prin voce, cu un voice-over profesionist, prin subtitrare. Și dacă e greu să găsești doi specialiști, unul pentru copywriting, celălalt pentru videouri explicative, sunt aici să te ajut. Sunt Cosmin But și ai două servicii într-unul singur. Copywriting pentru scripturi video, creare de animații 2D. Words Inspiring Pixels. Dacă știai asta despre animațiile 2D, nu făceai altfel?